În Roma și viața de noapte e agitată. E trecut de mult de miezul nopții, dar... Uitați-vă că circulă transportul. Nu știu dacă sunt tramvaie de noapte sau... metro, dar sigur sunt autobuze cu numărul N. Unii preferă să meargă pe jos. Alții au ales bicicleta. Sau scuterul. Ăsta o ales să aibă mașină mare, dar n-are unde să o parcheze. O bagă pe trecere de pietoni. Altcineva a ales să doarmă noaptea, dar nu prea are unde și stă într-o cutie made in China sub o poartă mare care scrie Fiat. Aproape ora 1. Să vedem dacă funcționează metrou după miezul nopții. Vedem că liftul nu prea funcționează. Doar ăștia mai tineri care pot urca și coborâ scările sunt avantajați. Adâncă stație. Dacă vrei la cine cita, ia-o la stânga. Scrie că în weekend are program până la 1:30. Oare cine eu mai ocupat și pe italieni de-o trebuie să elibereze? Ca după aceea să facă muzeul eliberării. Baldo degli Ubaldi. Și că la termene ai legătură cu avioanele, dar nu prea ai. Decât prin autobuz special. Sau cu bicicleta, cum vreau eu să ajung. Și când îi filmează și au voie prea merge. Multă lume metroul de la ora 1. Hollywood al cinematografiei europene. Adică când a murit Monștri Sacri, Visconti, Antonioni, Fellini, s-au cam terminat, nu s-a auzit de ei. Ușita la sinistra. Și uite așa, cu diverse transporturi, cu același abonament, de o zi de 7 euro am reușit să ajung la marginea orașului, aproape de aeroportul Ciampino. De la locul unde am stat eu în gazdă arăta pe hartă vreo 14 km, vreo 3 ceasuri de mers pe jos. Nu știu câte ceasuri aș fi mers cu bicicleta. Lumea spune că cel puțin 50 de euro cer taxiurile până la aeroport, chiar și Uber îmi spunea că cel puțin 40 de euro ar fi costat. Dar eu, iată, m-am pornit un pic mai devreme, contând pe transportul urban de noapte. Ați văzut că și metrou circulă până la 1:30. Mă îndrept cătinel, fără grabă, spre aeroportul Ciampino.
Pentru că acolo ci că e închis pe noapte și n-ai voie să stai. Și deci oricum o să trebuia să stau afară până când îmi vine rândul să zbor spre casă. De aici pot să o iau și pe jos. Dar aș prefera să găsesc totuși o bicicletă. Să mă mai plimb. Harta mi-a arătat că este una aici în parcare, dar de ce nu o văd? O bike, mincinosule. Asta adică e pistă biciclistică. Te apucă amețelele când o vezi. Și gunoiul ăsta nu pare de azi, de ieri. Deci nu vă așteptați că luni o să-l strângă cineva. Iată și o parcare de biciclete. Și nu văd niciuna din chiriat. Dar pe hartă apare una. Și când am pornit de acasă arătau că-s două cel puțin. Zic, am una de rezervă. Îmi vine să cobor din nou la metrou și să mă întorc spre oraș, poate găsesc bicicletă. Deci un fel de club de noapte, lumea nu vine cu bicicleta. Vine mai degrabă cu motocicleta. Și aici apă curge non-stop. Apă potabilă, plătită din banii primăriei. Acum înțeleg de ce atunci când filmam așa ceva în România, la București, și reproșam primăriei că cheltui banii publici zadarnic, lăsând robinetele defecte și apa scurgă non-stop. Oamenii comentau, ce cu tine, breg, asta e normal. Pentru că iată, îi văd aici, în Occident, astfel de normalitate anormală. Risipă iresponsabilă de resurse vitale. Apa potabilă e foarte puțină și foarte greu să dobândește. Sunt sute de milioane de oameni care suferă sau chiar mor din cauza lipsei de apă potabilă sau insuficiența ei. Și că am trecut printre două biciclete și nu le-am văzut. Uf! Credeam că e mai ușor. Că se vede de departe și strigă, bregă, hai! Hai să mă închiriez! Hai să mă călărești! Tipic latinești. S-a prăbușit asfaltul și ăștia doar au izolat zona și n-au de gând să lucreze de grabă, ca au alte priorități. Credeam că numai la Bragadirul e așa aberație. Dar văd că și aici există străzi private. Și mai grav, cred că tipul sau tipa a adus bicicleta și a băgat-o chiar în curte. Nu doar pe stradă privată. Iată-s, în preajma ei. Dar iau-o de unde nu-i. Șmecherea. Și doar în reguli scrie. O lași în spațiu public, că nu-i bicicleta ta. Trebuie să aibă acces la ea toată lumea. O să scriu jalbă. Voi și mașini vreți? Și biciclete în curte? Cumpărați-vă! E atât de privată strada aceea încât a trebuit să sar gardul ca să ies de acolo. Și continui să caut bicicleta. Măcar să o văd. Să mă convinc că nu-i. Să mă convinc că nu-i în spațiu public. Aici e desenat parcare de biciclete. Bicicleta apare aici pe hartă. Dar de fapt nu-i. Tu comedie.
pe cealcă. Văd acolo în curte una. Poate să fie și aici sub gard. Dar cum se demonstrează? Le-am scris, las să răzberească ei. Mi-au scris și ei că server is busy, please try later. M-am lămurit cu business-ul singaporez, se pare că nu le-a mers lor în capitala latinității. Am auzit că își retrag afacerea, că prea multe biciclete s-au distrus. La tine încearcă să fie șmecher și să păcălească. Să văd dacă mai prind cealaltă bicicletă, dacă nu mă las pe gubaș. Asta la altă pare să fie în parc, dacă nu a fi prihvatizat frații italieni și parcurile. Altă țâșnitoare, risipitoare. Acolo o bicicletă privată legată de rulotă. E ora 2 noaptea și eu nu găsesc niciuna din cele două biciclete. Îmi spune că trebuia să fie aici, dar nu-i. Și uite așa, din nevoie brega, s-a dus la aeroport pe jos. Pentru că nu au găsit biciclete. Ei, las, am dat-o să am mai mult noroc.